Протянул AUX, ща включу. Все мои волки делают. Pizdo sunt beto, știi că vin din militari, spar bani pe lăutari, gaborii sunt poponar. Pizdo sunt beto, noi suntem tari, voi boschetari, vrăjeală dulce cofetar, mă vezi pe stradă și tresari. Pizdo sunt beto, știi că vin din militari, spar bani pe lăutari, gaborii sunt. Ce fac Cuțu? Dar de aici nu prea se vede foarte, foarte bine. Și îmi las acolo așa motorul singur și mai vin câini. Deci te pare de treabă. Ce faci, mă? Ce faci, mă? Mă! Du-te de aici! Ai belit, pula! Ce reacție au oamenii când vad o fantomă? America. România. Futu-ți mireasa să-ți futa și mâine! Futu-ți mireasa! Darüber stompini nasu. Okay. Hipototalule, ești la pământ și nu mai ai nicio șansă. Băi, tu știi cine sunt eu? Mickey e loco de Cici Bomborichi și n-am milă de adversari. Ua, praf te-am făcut, grasule. Alo, bă, te tirez, ai tras lapte pe nas? Opa, unde sunteți, mă? Bă, vă sparg, unde ați fugit? Auzi, tu te auzi sau vorbești la mișto? Ce vrei, mă? Iau și pe asta, iau și pe asta. Recunoaște că sunt prea puternic. Băi, neghiniță, dacă strănut spre tine te lipesc de perete, așa că tranquila și marși la maică-ta în cușcă. Mua, gata, deci m-ai scos din pepeni. Unde ți-e gâtul? Aha, aici, îmi bag colții aici și în 2 secunde ești mort. Așteaptă numai puțin. Cred că n-am dințișori. Poți să mă aștepți puțin să-mi crească dințișorii, apoi să te sfârși? Copilul, eu sunt Pitbull, câinele de care ți-a zis măta să te ferești. Eu mănânc la masă cam 2 generații de câini ca tine, așa că du-te să te lupți cu veverițe sau hamster dacă vrei să scapi cu viață. Bău! Opa! Te-ai cocoțat acolo, a? Ți-e frică? Oi fi tu mare băie, dar eu sunt mic și rău. Tot orașul auzi. Darüber stompini nasu. Drifturi mi-au trebuit, drifturi, n-a drifturi futus morții, mă, ratatatata, n-a fă ratata acum. Yeah, you got yours, buddy.